Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire din momentul în care tu vezi acest videoclip. Avem numărul 1, piatra albastră, numărul 2, piatra roz. Poți să alegi intuitiv. De asemenea, poți să alegi un număr pentru o situație, un număr pentru altă situație, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană și de asemenea poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii, să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru situația ta. Începem cu numărul 1, piatra albastră. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești oricând gratuit pe noua aplicație Cristina Zurba. Este aplicația care îmi poartă numele și pe care o găsești gratuit și o poți utiliza oricând simți tu. Hai să vedem, da? Numărul 1. Ce trebuie să știți? Ce se întâmplă? Bun, a început citirea. Regele de spade, roata destinului, regina de cupe. Deci aici e o hotărâre între o femeie și un bărbat. Da? Parcă decizia e la omul ăsta. Da? De asemenea, văd aici că cineva parcă s-a transformat așa deodată într-o persoană mai rece, mai dură. Regele de spade spune despre o legătură cu zodii de aer, gemeni, balanță, vărsător, dar și despre un moment în care lucrurile par să fie mai clare. Da? Regele de spade e foarte dur, e foarte clar, știe foarte bine ce își dorește. Pentru tine avem 9 de cupe, deci este un moment în care încerci să te bucuri de tot ceea ce ai în jurul tău. Poate chiar te simți împlinit, mulțumit, liniștit. Da? În unele cazuri simt că e ca și cum ai luat o hotărâre, poate în subconștientul tău, pentru a-ți fi mai bine. Hai să vedem ce este cu acest 9 de cupe, da? Ce vrea să zică. Un copil avem și judecata. Da, e ca și cum, nu știu, ai hotărât să te bucuri ca un copil de viața ta. Poate să însemne aici și o hotărâre pe care ai luat-o în legătură cu un copil, în legătură cu un nou început, o nouă viață. Da? Dar și cineva aici care are de luat o hotărâre, mai văd eu. Poate ai cunoscut o nouă persoană sau urmează să cunoști pe cineva. Pentru casa ta avem regele de cupe, o legătură cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Simt aici în unele cazuri o legătură cu o persoană extrem de sensibilă. Este cineva care a trecut prin multe, care a experimentat multe. Tot regele de cupe poate să însemne și cineva foarte apropiat de inima ta care urmează să te contacteze. Hai să vedem ce e cu regele de cupe. Avem ceartă și drum. Deci aici sunt niște discuții legate de un drum, legate de o mașină. Vrei să mergi undeva sau poate aștepți pe cineva să-ți vină în vizită. Cineva care are de rezolvat o situație legată de o mașină mai poate să fie. În curând, pajul de monede, în curând aici văd o legătură cu o persoană mai tânără sau în curând te văd foarte dornic să încerci lucruri noi, să studiezi o situație nouă. Poate să fie și un nou loc în care vrei să mergi. Însă simt aici și energia unei persoane care vrea să vadă cumva niște dovezi fizice, palpabile. O discuție în legătură cu o relație. Da? Poate vrei să înveți ceva, să studiezi ceva în legătură cu relația de cuplu, în legătură cu ideea de relație. Da? Dar văd aici și o bucurie neașteptată pe care o ai de la cineva. Hai să vedem în curând. Cineva aici nu e foarte sincer în legătură cu o întâlnire, în legătură cu o situație anume. Da? Parcă e cineva care evită să comunice, evită să răspundă.
În viitor, judecata, deci te revezi aici cu o persoană dragă ție și ai niște discuții clarificatoare. Poate aștepți un răspuns de mult timp și atunci el poate să apară. Ce mai văd este o hotărâre care se ia undeva, poate la nivel înalt. Da? Și hotărârea aia văd eu că are un rol important. Cineva primește pedeapsă. Cartea minciunilor și cu inamicul. Aici în viitor cineva o să afle despre niște minciuni. Fie tu afli despre niște minciuni care s-au spus, fie niște lucruri care s-au ascuns se vor afla. Se vor afla. Poate îți dai seama cine este inamicul, cine e hoțul. Poate să fie vorba despre o situație veche sau despre o persoană mai în vârstă. Este o persoană cu o experiență mare de viață. Persoana asta a trecut printr-o pierdere. Na. Ce nu știi tu? 4 de bâte. Tu nu știi ceva în legătură cu o petrecere, în legătură cu o realizare, o bucurie, ceva ce se întâmplă undeva pe la amiază. Da? Cineva care e supărat aici, e puțin trist. Și dacă ești femeie, uite, e vorba de un bărbat care e puțin trist în legătură cu o petrecere, în legătură cu o situație anume. Pe neașteptate, 8 de bâte, pe neașteptate niște mesaje pe care le primești. Pe neașteptate văd aici multă pasiune. Pe neașteptate văd că ceva se întâmplă cu viteza luminii. Niște vești din casă, din familie. Pot fi niște vești aici de la un părinte sau de la o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Pe neașteptată văd și o hotărâre rapidă pe care cineva o ia. Da? Uite, poți să cunoști pe cineva nou și persoana aia să zică, uite, gata, vreau ceva serios, vreau ceva stabil. Ce o să te mire? 7 de monede. Na, aici o să te mire faptul că cineva analizează trecutul, dar poți să rămâi și surprins despre o veste care apare în legătură cu o moștenire, în legătură cu o sumă de bani. Ceva aici te va pune pe gânduri. Da? Uite, poate să fie vorba și despre o femeie, da? Care stă și analizează foarte mult ce s-a întâmplat. E o bucurie neașteptată totuși în legătură cu o sumă de bani. Mai văd aici. Bun, hai să clarificăm puțin povestea. Vreau să văd ce în viitor, da? Ce-i cu minciunile astea aici? Despre ce e vorba? Bărbat în vârstă, bani mulți. Da? Niște lucruri legate de un bărbat matur, cineva care e stabil financiar sau poate este vorba despre o persoană care a mințit foarte mult. Bani puțini și supărare și gelozie. E ca și cum cineva aici pozează în altă persoană, în fața ta. Și uite, aici urmează să afli un adevăr, urmează să afli ceva. Hai să vedem ce nu știi tu, ce e cu petrecerea asta, cu persoana asta supărată. Un prieten sincer, da, care e puțin supărat în legătură cu o petrecere, cu o reușită. Conflict, tranziție, schimbare. E ca și cum cineva e supărat aici că i s-au schimbat planurile. Și asta tu nu știi. Și să vedem pe neașteptate ce sunt cu veștile astea, că sunt vești bune. Pe neașteptate avem o casă, da? Și lacrimi. Deci cineva care îți spune niște vești destul de impresionante, destul de puternice pentru tine din punct de vedere emoțional.
Dragoste sinceră, conflict pe neașteptat. Mai vreau o carte. O veste rea, da? O veste care apare. Ce e vestea asta? Vestea asta are legătură cu o întâlnire surpriză sau cu o decizie surpriză pe care cineva o ia în legătură cu o întâlnire. Și ce o să te mire? O persoană vicleană cu o bucurie mică și care vrea să te revadă. Deci aici o să rămâi surprins că cineva vrea să te revadă. Cineva vrea să reia legătura cu tine. Poate este o femeie care vrea să reia legătura cu tine sau, cine știe, tu vei rămâne surprins sau surprinsă de un mesaj pe care îl aștepți de mult timp. Simt să mai iau un mesaj, o carte, și o să te mire. Da, uite, sunt niște intrigi între femei, deci poate e o situație conflictuală care se rezolvă. Da? Dragilor, hai să vedem și un mesaj din partea acestui oracol, numărul 1. Avem o femeie matură, da, sau o femeie care are o supărare în legătură cu un drum, cu o călătorie, sau poate o femeie de la drum care îți dă o veste. Cineva căruia este teamă, este o persoană temătoare, sufletistă, cineva care vrea să controleze lucrurile. Sau poate e cineva căruia este teamă de un control, da? De faptul că pierde controlul. Nu știu. Însă totuși eu văd aici că tu ești bine din situație. Cartea asta înseamnă valoare, înseamnă apreciere, înseamnă ceva ce este ascuns. Și din nou, noroc și bani, da? Sau abundență. Deci rezolvi ceva ca prin magie. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile, chiar dacă dorești și tu o analiză pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația care îmi poartă numele Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo, te îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și dacă vrei, hai și la numărul 2 să vezi și ce mesaje sunt acolo. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roz. Hai să vedem ce mesaje are tarotul pentru numărul 2. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești. Îți mulțumesc pentru că îmi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești oricând cu drag gratuit pe aplicația care îmi poartă numele Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ai și site-ul oficial cristinazurba.com. Hai să vedem pentru tine, pentru casă în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Wow, a ieșit deja prima carte și avem un 6 de monede, valetul de bâte. Da, cineva aici e tăcut. Da, cineva nu comunică, în schimb face multe lucruri. Poate să fie vorba despre un cadou pe care vrei să ți-l faci, despre o sumă de bani pe care o aștepți, dar este și un moment în care cineva aici parcă trebuie să se împartă între casă și prieteni, între persoana iubită și prieteni. Poate să fie vorba și despre faptul că te gândești să investești într-o pasiune, să investești în ceva. Pentru tine avem arcana majoră, turnul. Este clar că ești într-un moment în care afli tot felul de secrete. Ți se dezvăluie tot felul de lucruri în față. Treci printr-un moment în care ești autentic, ești sincer, faci ceea ce îți place și cu siguranță izbucnești. Turnul mai vine și cu evenimente total neprevăzute, dar hai să vedem despre ce e vorba. Parcă e un moment de conștientizare. Da? Poate să fie aici o veste legată de niște acte sau o veste legată de zona legală. O veste legată de zona justiției mai poate să fie.
Poate este și un moment în care ai zis, gata, nu mai pot într-o situație și atunci răbufnesc, da? Rup prietenia, rup colaborarea sau încep să mă comport diferit, încep să arăt lumii ce îmi place mie cu adevărat, dar e ceva legat de un bărbat și de o ceartă și de o supărare de suflet, o supărare pentru casă sau o supărare în legătură cu stabilitatea unei relații, stabilitatea unei situații. Mai vreau o carte. Că totuși e turnul, adică nu e o carte oarecare. O relație. Deci aici poate un moment în care, nu știu, afli de o despărțire sau tu te hotărăști să te separi de cineva. Pentru casa ta, cavalerul de spade. În casa ta văd aici pe cineva care vine cu viteza luminii către tine. Poate să fie și un fel de ceartă care are loc, dar și un moment puțin mai agitat. Da? Parcă, nu știu, cineva reacționează într-un mod ciudat, cineva e gata de luptă, e gata de atac. Avem preotul și cu ochiul, deci parcă e un moment aici în care Dumnezeu îți luminează mintea și deodată începi să vezi lucrurile mai clar sau începi să acționezi cumva diferit. Mai văd o legătură aici cu un părinte sau cu o persoană dragă ție. Poate cineva care îți vine în casă pe neașteptate. E vorba de o femeie aici. O femeie și un bărbat cu niște minciuni, cu niște lucruri ascunse. Poate tu, uite, dacă ești femeie, deodată așa ți se luminează mintea și acționezi diferit. În curând, marele preot, o legătură cu zodia Taur, dar văd aici și o înțelegere pe care o faci cu cineva. Poate este vorba și despre o relație, da, pe care ți-o poți forma, o înțelegere pe care o faci cu o persoană. Poate să fie ceva interesant care se întâmplă undeva pe la amiază sau la o zi sfântă, la o zi mare. În curând. O supărare în legătură cu un drum. Da? Sau o veste mai puțin plăcută care vine de la drum. Și aici pot fi niște discuții puțin în contradictoriu, discuții acide. În viitor, judecata, foarte interesant, judecata a apărut pe poziția asta și la numărul 1. Deci e clar aici că cei care ți intra pe acest videoclip urmează să aveți parte de niște dezvăluiri sau urmează să vi se lumineze mintea. E ca și cum în viitorul foarte apropiat, universul ăsta preia controlul și te duce acolo unde te aștepți mai puțin. Numărul 2, văd clar că, uite, tu treci printr-o perioadă extrem de intensă din punct de vedere emoțional. Să vedem judecata asta ce zice, că te poți revedea cu cineva. Sau poate aștepți un răspuns de mult timp. Cineva îți dă niște vești pe care le aștepți. Doar că fie veștile astea nu sunt bune, fie sunt niște vorbe dintre astea foarte seci, foarte reci, da? Pe care cineva ți le dă. Aici văd o persoană cu uniformă sau cineva care e foarte sigur pe el. Poate este o veste legată de o instituție de stat. Poate este o veste în legătură cu o hotărâre importantă, pentru că această carte înseamnă o persoană care e foarte sigură pe ea. Omul ăsta are niște reguli bine puse la punct. Ce nu știi tu? Puterea, o legătură cu zodia Leu, dar poate tu nu știi despre o pasiune foarte mare pe care cineva o are. O luptă prin care cineva trece.
Putere. Falsitate și o pierdere. Deci aici tu nu știi că cineva se luptă ca să nu piardă ceva anume. Cineva trece printr-o luptă foarte puternică, printr-un moment puțin dificil. Poate să fie și o persoană puțin orgolioasă aici, despre care tu nu știi. E cineva care are niște speranțe tare mari aici. Pe neașteptate, pajul de monede. Pe neașteptate, o veste pe care o primești de la o persoană mai tânără. Sau pe neașteptate, vei descoperi ceva care te va pune foarte mult pe gânduri. Poate să fie un loc nou în care mergi, poate să fie vorba despre o nouă persoană. O veste care apare, da, și fie este o veste care are legătură cu o problemă de sănătate a cuiva, sau o veste prin care, nu știu, începi să-ți dai seama unde e problema, unde e soluția. Deci un bărbat cu o bucurie neașteptată, o vizită, cu dragoste, cu bani, cu prietenie. Pe neașteptate. Uite, ai o bucurie mare, un nou început. Și ce o să te mire? Regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Pe tine aici clar te va surprinde o persoană foarte sensibilă, poate chiar suferința cuiva din jurul tău, însă de asemenea vei rămâne foarte surprins aici, clar. Poate și despre o veste în legătură cu zona medicală, cineva care poate își exprimă emoțiile față de tine, într-un mod sincer. Ia să vedem noi ce e cu regele ăsta de cupe aici. Ce o să te mire? Un sfârșit și gelozie. Cineva care vrea să pună punct la o gelozie sau poate să fie vorba despre cineva care îți recunoaște un anumit lucru. Poate e o nouă persoană care apare sau cineva îți povestește că a cunoscut o nouă persoană. Are legătură, uite, poate cu o relație serioasă aici. O hotărâre aici care se ia și care e bună. Dar vreau să văd aici ce nu știi tu cu lupta asta. Ei, tu nu știi că cineva aici are niște discuții intense, da? Are niște lupte, riscă, nu știe ce să facă. Pentru că avem scrisoarea și un noroc mare. Deci, cineva care s-a trezit deodată pus într-o situație în care nu știe ce să facă. Sau persoana asta încearcă să lupte pentru norocul său. Ce nu știi? E ceva legat de un bărbat matur, un bărbat asumat, poate e o persoană cu o experiență mare de viață. Sau pentru unii poate să fie vorba despre un șef, despre o persoană matură. Poate e cineva care, cum să zic eu, are niște lucruri de ascuns. Ia uite. Uite, o pagubă și cununie relație. Nu știu, deci cineva care are o pierdere, are o pagubă undeva, într-un contract, într-o înțelegere, poate într-o relație stabilă, nu știu. Și e înlăcrimată persoana asta. Hai să vedem, pe neașteptate, ce se întâmplă. Pe neașteptate, o bucurie de departe, o bucurie mare. Poate o veste care apare printr-un mesaj, printr-un apel telefonic, nu știu. Hai să vedem, pe neașteptate.
Ești lăudat, onorat, deci niște vești bune pentru tine, uite, care îți aduc o bucurie mică. Cineva care aici, uite, ar vrea să te revadă și asta o să te surprindă. Și ce o să te mire pe tine în toată povestea asta? Ia să vedem noi. O persoană vicleană avem. O companie plăcută, da, sau alături de care tu te simți bine. Și avem un bărbat tânăr sau un bărbat care este neexperimentat sau poate chiar este o întâlnire pe care cineva a avut-o. Hai să vedem ce o să te mire. O să te mire o veste despre un final și o dragoste sinceră. Aici poate, nu știu, rămâi surprins că cineva îți spune, da, te sună un prieten și spune, băi, uite, m-am separat, m-am despărțit, dă-mi un sfat. Pentru alții poate să fie vorba despre o persoană care trece printr-o suferință și care, nu știu, te contactează sau te întâlnești cu omul ăsta. Da? Surpriza e un sfârșit. O veste despre un sfârșit. Care apare atunci când te aștepți mai puțin. Na, hai să vedem noi ce spune și acest oracol. Au ieșit multe cărți. Ia uite, e cartea dorinței, cartea atracției. Distanță, călătorie, deci cineva care își dorește o călătorie sau poate să fie și o relație la distanță aici. Transformare și justiție sau documente, deci o hotărâre, un echilibru. Deci e clar că se ia o decizie sau vine o veste de la drum. Unii puteți să cunoașteți o nouă persoană, ia uite, dragoste și iubire, da? O nouă persoană care apare în viața ta. Sau afli despre un cuplu nou care s-a format în jurul tău. Da? Dragilor, acestea au fost previziunile și e cineva căruia este teamă de tine sau are emoții sau este teamă să-ți spună. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Noi vă mulțumim pentru atenție, vă îmbrățișăm cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile, iar dacă vrei și tu o analiză pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te îmbrățișez cu drag, îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și îți mulțumesc încă o dată că ai ales să mă urmărești.